N-ați bine v-am găsit la primul video oficial din 2025. Prin prilejul ăsta vreau să vă urez tuturor un la mulți ani călduros, să aveți un an cât mai bun. Exact ca și anul trecut, ne aflăm practic în fața camerei și o să vorbim despre anul acesta, ce planuri am, ce doresc să fac cu YouTube-ul și ce doresc în primul rând să fac practic cu toată viața mea, pe care acum o am schimbată față de anul trecut în care am făcut videoclip tot ceva în genul. Anul trecut în videoclipul de reînceperea canalului în care am redesignat canalul și am refăcut practic totul de la zero, a fost un succes, să spun așa, complet total. Vizionările au urcat, canalul a devenit mult mai autentic, având o denumire specială a lui, adică lumea a început să mă cunoască ca fiind Nina, acela cu tricou care are N, decât înainte, să spun așa. Deci practic mi-am atins scopul pe care l-am dorit, în care lumea să mă poată găsi mult mai ușor cu identitatea mea proprie, să spun așa. În acest an am de asemenea niște planuri destul de importante pe care sper să le pot îndeplini pe baza contentului, dar și practic pentru viața mea. Să începem în primul rând pe bază de YouTube și după aceea trecem la bază de viața reală. În primul rând, pe YouTube doresc să încep un content mult mai bun decât anul trecut. Probabil ați văzut că am făcut o pauză destul de mare acum, recent, ultimele 2-3 luni. Cum a fost și cu schimbarea în casă, adică mai trebuie să facem în casă, să fie curat, fie să aranjăm, încât să fie practic, să mă simt, dar și eu de soția mea, la perfecțiune, să spun așa. Adică să simt că fiecare loc e la locul lui, dacă îmi înțelegeți ce vreau să zic. Deci eu spun că practic acum pauza asta a fost suficientă și trebuie să revin în mai forță decât a fost niciodată. Dacă înainte anul trecut am reușit să aduc un content bunicel poziție eu după mine, în situația în care eram, anul ăsta în care am luxul după pământ, pot spune că trebuie să aduc cel mai bun content din viața mea pe această platformă, dar și pe Instagram, dar și pe YouTube. În primul rând vreau să anunț că oficial Brawl House, din chestii seria mea, un fel de Bass House, da, cu youtuberi pe Brawl Stars, revine despre 15 ianuarie, revine cu episodul 3, pentru că v-am lăsat o lună fără niciun episod în Brawl House, așa că practic revine înapoi seria asta principală de pe canalul meu, care m-am refăcut cât de cât cunoscut, fiind practica mea, că adică că știți eu serii de gaming. Pe lângă asta vreau să vă anunț că mai am o grămadă de serii pe care le pregătesc, așa că vă pot spune că ceva pe care le am deja cumva finisate și doar trebuie să încep să le postez. Deci avem în primul rând Squid Game pe Brawl Stars, care se va numi Squid Brawl. Dăm că ați văzut pe Instagramul meu să vedeți în momentul ăsta videoclipul teaser, să zic așa. Lucrez și la Squid Game pe Brawl Stars, care o să fie cu abonați, adică cu voi. Următoarea serie se bazează practic pe canalul nou pe care îl vedeți tot pe ecran în momentul ăsta. Practic este canalul care nu ține de gaming, ci ține de lucruri din viața reală. Vreau să încep o serie de gătiri care se va numi Let Him Cook. Da, din cauza mimului cu Let Him Cook, numai că este Let Nin Cook. Vedeți logo-ul practic de la serie pe care doresc să-l încep tot în luna ianuarie, la fel ca și Brawl House, la fel ca și Squid Brawl, care se înceapă tot în această lună. De asemenea, un lucru important față de anul trecut, că anul trecut m-am axat doar pe content, anul ăsta vreau să devin streamer mult mai profesional decât înainte. Vreau să încep să fac în fiecare săptămână 2 live-uri 100%. Fie live-uri lungi, fie live-uri scurte, vedem de practic cum avem timpul în aceeași săptămână, dar în mare parte vreau să fie sâmbătă și duminică, garantat că e 2 live-uri, într-o nouă serie pe care o să numească Project Nin. Da, dacă știți, era un fel de Project Mungral la Fortnite, numai că vreau să fac Project Nin în care să mă ajutați voi, da, este legătură tot cu voi, să devin mai bun pe jocuri precum Fortnite, CSGO, o grămadă de jocuri practic de astea care sunt populare în momentul ăsta, încât să nu mai mă axez strict pe Brawl Stars, care este joc mobile. Vreau să încep și eu să fiu un jucător mult mai bun pe calculator. Dacă tot am calculatorul ăsta, eu zic că merită să încep să mă joc și eu în jocuri, nu doar pe telefon. Când eu în momentul ăsta simt că nu prea folosesc calculatorul la puterea lui maxim, adică doar înregistrez cum o joc Brawl Stars pe o tabletă, adică pe Android, să spun așa, în ideea de telefon. Și cam asta e tot ce fac cu calculatorul. Nu mă joc jocuri Fortnite, CSGO, GTA, deci nu prea pricep în primul rând, să zic așa. De aceea vreau să încep această serie cu live-uri unde voi o să mă ajutați să devin mai bun pe acele jocuri, dându-mi în chat dacă îi comenzi, să spun așa, bă, bagă-ți pe asta nu știu ce, o anumită funcție, pentru că dacă apeși acolo o să fie mai simplu. Dacă dai FOV-ul nu știu cum, o să poți juca mai bine. Este lucruri de astea pe care voi mă ajutați, o să joc cu voi, o să jucăm 1v1 și practic în timp dorim să, de fapt doresc, să devin un jucător cât mai bun pe cam toate jocurile care există și sunt populare. De asemenea, în ideea asta de Project Nin, care o să fie cu live-uri, doresc
uneori când avem posibilitatea să aducem invitați speciali, youtuberi, care o să fie pe acel live și o să ne jucăm împreună cu el. El o să mă învețe practic în acel live. Să zicem, dăm un exemplu, dacă facem Fortnite, zicem că îl chemăm pe Psych sau un jucător foarte bun de Fortnite care este și YouTuber. Și practic Psych va trebui să mă ajuke să joc niște Fortnite și să devin mai bun decât în momentul ăla. Deci eu zic că avem deja niște idei interesante pentru ACP anul ăsta, sper că vă place și vouă. Și pe total să spun așa, programul pe care o să fie pe canalul The Gaming, adică ăsta pe care vedeți videoclipul ăsta, o să încerc să postez zilnic un videoclip de Brawl Stars. Deci videoclipul momentan rămân pe Brawl Stars, dar în viitor vreau să schimb și la alte videoclipuri de alte jocuri. Dar momentan să spun așa, ianuarie, februarie, poate și un pic de martie o să fie cam strict Brawl Stars la videoclipuri. Deci o să fie pe canalul ăsta altfel de videoclipuri cu jocuri sau altfel de videoclipuri dacă se ivește ceva special. Dar în mare parte momentan strict Brawl Stars. Deci da, nu vă luați neapărat garantat după mine, eu încerc să postez în fiecare zi un videoclip de Brawl Stars, dar dacă nu am o idee specială care să-mi placă mie în primul rând, eu nu o să postez. Deci eu nu prea îmi place să postez chestii naspa, v-am spus anul trecut, nu-mi place să postez videoclipuri în care doar fac niște gameplay, în care mă joc să zicem cu brawler rău. Nu, eu vreau să fac ceva special, dacă tot vreau să fie legat de brawler, să zicem ideea de mai devreme, vreau să facem o idee în genul 10 lucruri despre Brawlerul X, 10 mituri, deci asta cu 10 începe din nou ca anul trecut. Dar nu o să fie doar 10, am dat așa niște exemple că nu vreau să fie doar pur gameplay cu brawlerul ăsta și vreau să fac ceva special cu brawlerul ăla, ca exemplu. Pentru canalul nou, și aici v-am spus mai devreme cu seria de gătit cu Let Nin Cook, vreau să am să acolo un program momentan mai stabilit. Nu știu exact unul fix, dar încerc și pe canalul nou să pun 3 videoclipuri pe săptămână. O să fie un pic greu, pentru că practic o să fie săptămână full pe canalul ăsta și va trebui să acolo să fac 3 videoclipuri. Mai ales că momentan cum este cu Brawl House-ul, va trebui să editez din plin, să iasă mult mai calitativ ca primele 2 episoade. O să fie și Squid Brawl-ul, deci o să fie un pic greu și pentru canalul nou să aduc content. Am deja o grămadă de videoclipuri filmate pentru canalul nou, deci doar trebuie să le editez și le postez. Dar momentan, să spun așa, după februarie, ca și când se termină contentul pe care l-am filmat, o să fie un pic mai greu, deci pe canalul nou nu vă garantez niciun program, că nu știu încă exact când ați putea posta. În mare parte pe canalul nou aș vrea să fie în felul următor: marți, joi și sâmbătă un videoclip, adică sâmbătă când videoclipul să fie postat când îți live. În caz de lumea n-are chef, bă, să uite la mine cum mă joc ceva, să uită pe canalul nou la un videoclip în aceeași zi, dacă cumva îi place să uite la mine, dar nu-i place să uite la live-uri cu mine, deci dacă înțelegeți ideea. În mare parte v-am spus, pe canalul ăsta încerc să aduc eu un videoclip zilnic de Brawl Stars momentan. Bun, acum că am spus pe YouTube per total ce vreau să fac anul acesta, să începem cu viața personală. Deci, în primul rând, în anul acesta sau anii viitori, că nu cred că o să reușesc chiar anul ăsta, doresc să fac în această casă să fie mult mai mare, adică practic să mai cumpăr încă o cameră, că de chestii în momentul ăsta eu trăiesc într-o cameră de 13 metri, care n-are baie, n-are neapărat o bucătărie mare, practic este camera mea unde am setup-ul, am dormitorul, am șifonier, am un frigider, am o mini ghiuvetă și cam atât. Baia este comună, dar practic de aceea doresc să mai cumpăr încă o cameră, să strâng bani, de aceea v-am spus că doresc să mă apuc de un program foarte plin, dar vreau să fac și videoclipuri să fie calitative, ca voi să vă uitați cu plăcere, nu să vă uitați cu cum e corect? Disgust, nu? Dezgust. Așa. Ca voi să nu vă uitați cu dezgust la mine. Și practic în acest an și anii viitori o să încerc să strâng bani ca să mai cumpăr încă o cameră exact ca și aceasta, încă să le pot uni și asta un mini apartament cu 2 camere, în care într-o cameră să fie setup și cu patul și în celălalt să fie o baie, o mini bucătărie și poate dulapul ăsta pe care l-am deja. Pe lângă asta, o să încerc, practic, dacă în cel mai rău caz văd că nu mai merge cu YouTube-ul, să mă angajez undeva în care nu cere momentan studii prea mari. Am avut în cap recent niște idei primiche să mă angajez la profi pe care stau aproape de el, dar nu m-am interesat, vă spun drept, dacă necesita bug sau ceva, doar mi s-a spus în ideea că, bă, de ce nu vii să lucrezi aici, că nu prea este personal. Deci un pic mi-a dat de gândit. Salariul am auzit că ar fi ok, adică pentru mine ar fi cumva duo, adică aș sta la 3-4 minute de profi. Deci aș putea face și cu YouTube-ul, nu la nivelul pe care l-am propus mai devreme, dar aș putea continua și cu YouTube-ul să spun niște videoclipuri sau live-uri, dar aș putea și lucra, adică ar fi 2 locuri din care ar veni niște bani, adică niște venit.
Dar v-am spus, asta în caz de văd că chiar nu mai merge cu YouTube și trebuie să renunț practic la planul meu de full YouTube și trebuie practic să mă mut și pe viața reală cu lucru normal. Tot din septembrie sau când începe școala va trebui să mă înscriu, pentru că anul ăsta n-am apucat când să mă înscriu, pentru că au fost înscrieri închise parcă pe 15 august, dacă nu greșesc. Deci n-am apucat să mă înscriu la seral, că încă eram cu construcția, încă eram practic strețați, nu i-am gândit niciunul că se cângea atât de repede, deci practic noi era înscrierile și când s-a terminat, noi încă eram cu casa la un stadiu foarte început în care n-am apucat să stau în ea să dorm. Deci n-am apucat să mă înscriu la școală practic seral, că nu se mai pot înscrie la școală, am înțeles că deja am prea mare vârsta, deci nu mai mă pot înscrie la școală normală și va trebui să fac un serial practic până la clasa 13, dacă am înțeles corect. Și practic din acest an doresc să încep și asta. Aici o să fie de dus întors, că dacă încep și asta și dacă mă și angajez, cum am spus, undeva unde pot, o să devină YouTube-ul un al treilea loc prioritar, să spun asta. Nu o să mai fie YouTube-ul atât de important pentru mine, dar eu spun că YouTube-ul m-a ajutat enorm de mult până acum. Dacă nu era YouTube-ul, nu eram în momentul ăsta în care sunt aici. Deci, să nu înțelegeți greșit, practic YouTube-ul m-a ajuns ca să voi să mă cunoașteți, să mă ajutați mult mai mult decât YouTube-ul, să spun asta. Dar practic până YouTube am fost făcută povestea cunoscută, dacă are sens să spun eu aici. Deci, pe plan personal v-am spus, în mare parte aș dori să fac cât de mult pot posibil, să strâng bani să mai cumpăr o cameră pentru a transforma în baie și bucătărie, ca să fie un mini apartament încât să pot sta cu soția mea cât mai bine într-o viață normală. În cel mai rău caz mă angajez și trebuie neapărat și serialul acela să mă apuc de el ca să fie acolo ca un backup în caz de orice, să am niște hârchii. Bă, uite, ăsta a terminat, chiar dacă nu a terminat normal, măcar are niște hârchii, are niște studii, să zic asta. Momentan cam ăsta a fost videoclipul. Sper că vă place planul pe care l-am pentru 2025. Eu spun că momentan în 2024 cu videoclipul pe care l-am făcut cu planul mi-am atins pe 50% din toate scopurile pe care le-am avut. Vă spun doar 50% pentru că practic din ianuarie cam până în iunie am postat content. După a fost practic degazarea asta în care au fost problemele și mutarea și așa, deci practic n-am putut continua și jumătatea cealaltă anului pentru a fi 100%. Dar anul ăsta o să fac tot posibil ca să ajung la tot ce mi-am dorit în acest videoclip să fie 100%. Chiar dacă nu o să pot 100%, nu o să-mi pierd speranța niciodată, aceea să nu faceți nici voi să nu vă pierdeți speranța în nimic. Oricum, vă mulțumesc încă o dată de vizionare, nu uitați, dacă vreți să mă susțineți, dați like acest videoclip, comentați, distribuiți-l mai departe și dacă aveți bani, puteți cumpăra mărțul oficial de pe ninso.ro, bineînțeles dacă si vă place, nu dacă aveți bani. Oricum, vă mulțumesc încă o dată de vizionare, ceau tuturor!